Astăzi suntem pe o avertizare meteorologică de cod portocaliu. Indicele de temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități, conform comunicatului instituției prefectului. Iar mâine, 1 iulie, între orele 10 și 21, vor fi temperaturi extreme și un disconfort termic deosebit de accentuat, fiind în cod roșu. Pe data de 2 iulie, duminică, în sudul țării vor mai fi temperaturi maxime în jur de 35 de grade, dar din estimările ANMES s-ar părea că vom intra pe un alt tip de fenomen meteo, în sensul de vijelii și furtuni. Fac apel la toți cetățenii municipiului Focșani și a tuturor celor care tranzitează municipiul în această perioadă să evite deplasările în perioada 10-18 ale zilei. Mai mult decât atât, noi am instituit niște puncte de prim ajutor în caz de caniculă, care sunt amplasate în următoarele zone. Piața Găii, speceratul de la transport local. E vorba despre piața Autogării, piața Moldovei, sediul metrologiei, piața Sud, farmacie Supermarket Profi, piața municipiului Focșani, în sediul administrativ al primăriei și la Obor, la Supermarket Zamfir. În fiecare punct de prim ajutor, între orele 10 și 18.30, asistentele medicale vor oferi servicii de ajutor persoanelor afectate de caniculă. De asemenea, în urma discuțiilor purtate cu protoieria Focșani, bisericele care se află în zonele centrale vor fi deschise și vor avea asigurate condiții de climă și de adăpost pentru cetățenii care sunt afectați de aceste temperaturi ridicate. Rugăm pe toți cetățenii care știu că au probleme de sănătate în această perioadă să evite pe cât posibil deplasările pe timp îndelungat și într-o ținută neadecvată pentru aceste temperaturi în zone foarte expuse la soare.